Instituția prefectului județul Prahova a organizat pe 2 aprilie o ședință festivă cu ocazia Zilei Instituției Prefectului, sărbătorită de anul acesta în baza legii 348 din 2018. Cu această ocazie au fost invitați foștii prefecți ai județului din 1991 și până acum, dar și funcționarii care s-au pensionat din prefectură. Actualul prefect, Mădălina Lupea, le-a înmânat acestora diplome de excelență pentru profesionalism și contribuția la buna administrare a județului. Prahova. Din 1990, doamnă prefect și domnilor prefecți, dumneavoastră fiecare în parte ați scris o istorie, o pagină de istorie actuală a instituției prefectului. Ați dăruit acestei instituții timpul dumneavoastră, experiența de viață și, bineînțeles, expertiza dumneavoastră. Eu nu-mi doresc decât ca în perioada imediat următoare prefectura să devină ceea ce ea a fost în perioada sfârșitului de secol XIX și în perioada interbelică. Adică prefectul trebuie să fie prim-ministru în teritoriu, guvernatorul județului. Este onoare să fii prefect și pentru o zi în județul tău. E un lucru deosebit, uitați-vă și la Cantianu Popescu. Aș vrea să mulțumesc colegilor din instituția prefectului, serviciile de concentrate, toate structurile care și-au pierdut în nopțile și-au sacrificat familiile în această sală sau în posturile de comandă sau la fața locului pentru a gestiona situațiile de urgență, pentru a preveni eventuale calamități, pentru a apăra cetățeanul de toate vicisitudinile vieții. Am fost subprefect și am învățat foarte multe de la colaboratorii mei. Am fost subprefect cu atribuții de prefect și am învățat și mai multe. Și iar din ianuarie 2017 sunt prefect și continui să învăț. De aceea, pe lângă provocare, cred eu că celălalt cuvânt cheie ar fi acela de a învăța. Iar instituția prefectului are minunatul dar de a te face să cunoști din ce în ce mai multe, să înveți din ce în ce mai mult. Pentru că niciodată nu m-am gândit până în 2014 că m-ar putea interesa ce înseamnă aplicarea unui plan roșu de intervenție, gestionarea unor situații de urgență sau, așa cum spuneam, la bilanțul jandarmeriei, nu m-am gândit vreodată că voi cunoaște comportamentul animalelor sălbatice sau voi ști măsurile de prevenire a pestei porcine africane. Evenimentul a fost unul emoționant pentru toți cei prezenți, cu atât mai mult cu cât a prilejuit momentul unei întâlniri după mulți sau foarte mulți ani.